Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o tartă de post vegană, o tartă cu vișine pe care eu am glazurat-o cu un jeleu de tot de vișine, bineînțeles. Este o tartă foarte delicioasă, este preferata mea și a băiatului meu, împreună cu cea de căpșune. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, dar le voi aminti și acum pe parcursul acestui video. Atingeți jos sub video unde scrie altele sau mai multe și veți găsi lista de ingrediente și alte informații pe care am uitat să le amintesc în video. Pentru început vom pune într-un bol 300 de ml de suc de portocale proaspăt stors, am folosit eu, dar puteți folosi apă minerală carbogazoasă sau puteți folosi jumătate suc, jumătate apă minerală. Am adăugat zahăr brun, adăugați după gust 100-150 de grame. Eu am adăugat 150 de grame, ținând cont că vișinile sunt mai acruțe. Și 100 de ml de ulei de măsline presat la rece am folosit și am amestecat foarte bine cu untel până când zahărul s-a dizolvat. Apoi am adăugat făina cernută în ploaie, 400 de grame de făină albă de grâu, în care am adăugat o lingură de praf de copt, ținând cont că acest pandișpan nu are ouă, deci trebuie să adăugăm praf de copt sau bicarbonat, altfel această tartă nu va crește. Vom amesteca în timp ce cernem făina, treptat, și chiar după ce terminăm de încorporat făina, dacă dorim ca această tartă să iasă mai pufoasă, putem să mai amestecăm suplimentar 5-10 minute sau putem să folosim chiar un mixer, dacă ne vine mai ușor. Ce am uitat să amintesc, înainte de a începe să facem această tartă, vom preîncălzi cuptorul la 170 sau 180 de grade Celsius. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Aici am 300 de grame de vișine pe care, bineînțeles, le-am spălat și le-am curățat de sâmburi. Încercăm să punem fără lichid, deci dacă lasă zeamă, o lăsăm deoparte pentru glazura de deasupra. Vom pune în aceste vișine o lingură cu vârf de făină albă și le vom amesteca, iar apoi le vom pune în compoziția pe care am făcut-o și vom amesteca la fel până când vom încorpora și vișinele. Eu am adăugat și o linguriță de esență naturală de vanilie, pentru că am uitat să o pun la început. Și bineînțeles am amestecat totul foarte bine. Amestecați cu o spatulă, nu faceți ca mine. Eu tot timpul uit să scot telul și amestec cu el, dar dacă amestecați cu telul se vor sfârma vișinile. Deci amestecați cu o spatulă și eu am pregătit o tavă din aceasta cu inel detașabil cu hârtie de copt. Tava mea are dimensiunile de 26 pe 26 de centimetri, dar puteți folosi și o altă tavă din aceea dreptunghiulară sau oricare altă tavă aveți. Și bineînțeles vom uniformiza compoziția să fie egală și apoi vom introduce tava în cuptorul preîncălzit, așa cum am amintit, la 170-180 de grade pentru 30-35 de minute. Acum depinde de cuptor, puteți face testul cu scobitoarea
Când scoatem tarta din cuptor, vom face și acest jeleu, care, așa cum am spus, este opțional. Din 300 de grame de vișine pe care le-am mixat, am obținut acest suc în care am adăugat o lingură cu vârf de amidon alimentar de tapioca sau porumb, puteți folosi, deci aproximativ 20 de grame. Am pus și câteva linguri de zahăr, la fel puneți după gust, aproximativ 50 de grame de zahăr. Și am pus acest amestec într-o tigaie antiaderentă pe foc mediu și am lăsat să fiarbă până s-a îngroșat, așa cum se vede. Deci când se îngroașă, face bule, vom opri focul. Și vom turna această glazură peste tartă și, bineînțeles, vom întinde cu o spatulă glazura peste toată suprafața tartei. Apoi o vom lăsa așa în tavă câteva minute, 10 minute. Vom scoate apoi inel detașabil, vom scoate și hârtia de pe margine, deci vom lăsa puțin să se întărească glazura și apoi vom scoate hârtia. Și apoi putem să transferăm cu grijă pe un fund de lemn, pe un platou și când se răcește complet o putem tăia. Ce pot să vă spun, că este foarte delicioasă. Eu nu fac des această tartă, deci o fac doar în acest sezon, o dată pe an sau maxim de 2 ori pe an, dar îmi place că este cu acel gust dulce acrișor. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit. Lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!